Bună seara, sunt Narcis Daju și vă rog să rămâneți alături de noi la Târgu Jiu TV. Astă seară discutăm cu Mihai Prunariu, director Clubul Sportiv Pandurii Târgu Jiu, președinte la Asociația Județeană de Fotbal și candidat PNL pentru Consiliul Local Târgu Jiu. Bine ai venit, Mihai! Bine te-am găsit, Narcis! Ce mai faci? Bine, bine. Bine în sensul că am activitate permanentă, dar din punct de vedere al faptului că n-aș vrea să intru abrupt în emisiune, că locuim în Târgu Jiu și că nu-mi place cum arată Târgu Jiu, nu fac bine nici eu și cred că mulți din târgujieni nu fac bine. Am văzut ieri lista voastră a celor de la PNL pentru Consiliul Local. Oricine pune în oglindă lista PSD-ului cu lista PNL-ului vede că lista liberalilor cu 7 clase și cu 14 stele peste cea PSD-iștilor. Ești acolo într-o companie selectă, în mare parte oameni noi. L-ați putut vedea de la ora 18 astăzi pe Mitru Stănoiu. Să vedeți ce înseamnă un antreprenor care în urmă cu 20 ceva de ani își deschidea o firmă încă de când era student, care este pe picioarele lui și suferă pentru halul în care a ajuns orașul Târgu Jiu. Ai făcut parte din multe echipe politice. Ce e diferit acum la PNL? Oamenii. Cred că sunt cei mai importanți. Da, am fost și în alte echipe. Din păcate, și o spun cu regret, mi-am pus demisia și din de consilier județean și din Pro-România și din PSD, pentru că în anumite momente nu m-am mai regăsit și, în general, lucrurile astea s-au întâmplat cam după alegeri, când am vorbit una și am promis una și am făcut altceva. De ce PNL-ul? De ce PNL Târgu Jiu și PNL Gorj? M-au convins niște oameni. Eu, de vreo 3 ani jumate, n-am mai făcut politică. M-am retras și intrasem într-o zonă de confort și de rutină, serviciu, acasă, diferitele mele plăcări ca și observator de Liga a doua din două în două săptămâni și în rest mai nimic. Și doi oameni și echipele lor m-au convins că vor altceva, că sunt altceva și i-am întrebat în primul rând pe Ion Iordache, cel mână în lupta asta. Și mi-a zis că e un om realizat, are tot ce vrea și se simte dator față de comunitate să întoarcă niște lucruri pe care le-a primit din partea societății și a comunității. Și m-am regăsit și eu acolo. Pe Iulian Popescu, când l-am întrebat, mi-a zis că își dorește să rămână acasă, pentru că pentru el Târgu Jiu este acasă. Vrea să vină să facă ceva departe de familie și curajul lor, seriozitatea lor, hotărârea lor m-a făcut și pe mine, nu vreau să folosesc cuvinte mari, dar dea seama că și eu în acest sunt trecut prin lucrurile astea și câteodată mă plictisisem și mă săturasem de politică și am zis că nu o să mai revin niciodată în politică. Am zis că politica trebuie făcută nu neapărat pentru un partid sau altul, nu neapărat pentru că tu îți dorești ceva, pentru că și eu sunt un om realizat și din punct de vedere profesional sunt foarte bine și, ca să spun așa, off the record, mi-a cântat imnul de vreo 3 ori, adică în domeniul meu mi-a reprezentat România la cel mai înalt nivel, conducând niște delegații ale țării mele. Și oamenii ăștia, niște oameni asumați, mi-au plăcut. Cum au pus problema, că vor să facă ceva, la fel și Iulian, un om realizat, și că vor să-și construiască o echipă de oameni serioși, de oameni care vor să facă ceva pentru oraș și pentru județ. Și așa m-au convins. Nu ascund că am avut propunerea și de la alte partide, foarte multe, inclusiv să candidez la primăria municipiului Târgu Jiu. Și am refuzat. E o dovadă de maturitate, de responsabilitate, pentru că și din punctul meu de vedere, Mihai Prunariu e mult mai util în acest moment într-o echipă decât vârf de lance. Dacă e să rememorăm puțin episodul 2020, alegerile trecute atunci, erai în echipa Pro-România. Pro-România. Ai ajuns consilier
județean. Și mi-amintesc că se țineau lanț scandalurile legate de spital și era de pandurii. Deși, și de pandurii, și deși era în alianță cu PSD-ul. Nu, n-am fost. Cum, pro-România? După aceea, nu, după aceea. Mă rog, deci eu în Consiliul Județean n-am fost. Pro-România n-avea alianță cu PSD-ul. În Consiliul Județean. Și au fost foarte multe probleme, chiar atunci când s-a pus problema ieșirii Consiliului Județean din asocierea de la pandurii Lignitul Târgu Jiu, avizul Comisiei de Sport, unde mă aflam și eu, a fost negativ. S-a demonstrat pe parcurs, Clubul Sportiv Pandurii Lignitul au câștigat niște procese și Consiliul Județean și Primăria au plătit foarte mulți bani pentru că au vrut să se retragă după ce ei, bine, sub diferite conduceri, se angajaseră că susțin, au huzurit, au trăit bine când a fost bine, iar atunci când clubul a mers din ce în ce mai rău, până la faliment, au vrut să se spele pe mâini. Revenim la fugă. Subiectul acesta. Erai printre puținii consilieri județeni vocali, în primele luni de mandat de după 2020, atacai frontal subiecte de interes public și care era reacția? Nu le-a reacția... convenit. Nu, eram cumva... Nu erau foarte mulți vocali în consiliul Asta județean. Asta spuneam și eu. Da, eu și poate mai era, cred că doctorul Soare de la PNL, ce mi-aduc aminte, câțiva din PNL. Iulian Popescu încă era... Era la început, Iulian, da. Atunci l-am cunoscut prima dată pe Iulian, da. În Consiliul Județean, am fost colegi. Mai era arhitectul Hortopan, care și el a demisionat scârbit de ce se întâmpla acolo. Da, și eu n-am stat foarte mult, cred că 6 luni am stat, după care mi-am pus demisia Alin Văcaru, care a plecat la București. E secretar general și Victor Ponta m-a rugat atunci într-o întâlnire cu mine la Târgu Jiu să preiau Pro-România la Gorj. Eu l-am refuzat în prima fază și a insistat foarte mult că trebuie să fac asta și așa cum sunt eu băiat bun de fiecare dată, am acceptat și am zis ok, mi-asum responsabilitatea asta. Din momentul ăla, cred că maxim o lună jumătate, două durat, până când mi-am pus demisia din partid, din președinte Pro-România Gorj și din consilier județean. M-a sunat Victor... Dacă a fost o demisie în două etape, întâi ai demisionat politic din partid? Nu. Sau cum? Nu. Prima dată i-am trimis demisia, m-a sunat și i-am spus că am avut anumite discuții la Târgu Jiu atunci când eu am acceptat să preiau această funcție și el nu s-a ținut de cuvânt. Ia să-i mai dau termen că va rezolva aceste mici tensiuni și probleme care existau. După care lucrurile nu s-au rezolvat și eu atunci m-am trimis din tot. M-a sunat din președinte de partid, membru de partid și consilier județean. M-a sunat și a zis, te rog, rămâi măcar simplu membru și consilier județean, pentru că e și munca ta și într-adevăr muncisem foarte mult atunci. Și am zis, nu. Eu așa sunt. În momentul în care ceva nu mai îmi place, nu stau pentru nicio sinecură și nu mă interesează nici cât pierd și am luat decizia să plec și am plecat. Ce convenise cu Victor Ponta? Ce l-a respectat? Nu. În general, discuțiile private eu nu le fac publice, dar nu s-a ținut de cuvânt față de mine, în condițiile în care eu am acceptat, într-un moment greu, Pro-România nu intrase în Parlament, să preiau partidul, nu ușor să preiau un partid care nu avea parlamentari, nu avea bani, aveau bani, dar pentru București doar. Și am făcut acest compromis cu mine și am zis, ok, n-am fugit de responsabilitate, dacă oamenii ăștia mă roagă, hai să fac lucrul ăsta. Și dar am pus câteva condiții care nu s-au respectat. Din punctul meu de vedere, acest partid Pro-România este semi-dizolvat și nu doar în Gorj, ci la nivel național. Dosarul Ponta-Șova l-a făcut pe Ponta să acorde mai puțină atenție coordonării partidului sau care e explicație? Sau e pur și simplu o chestie de caracter? Odată ce n-ai intrat în Parlament, nu te mai interesează copilul de suflet Pro-România? Narcis. În general, eu n-am înjurat oamenii cu care am fost odată într-o echipă. Dar pot să spun despre Victor un lucru extrem care să-l definească. Afară-i vopsit gardul, înăuntru-i leopardul. Deci Victor pe care îl vedem noi la televizor, nu e același Victor Ponta din interior. Când îl cunoști mai bine. Și nu vreau să mai comentez, să mai spun multe. Eu am fost extrem de dezamăgit de el. Eu am fost fanul lui, am plecat din PSD-ul pentru el.
într-o ședință când eram vicepreședintele PSD-ului și când la Gorj PSD-ul a vrut să-l excludă printre primele organizații, m-am ridicat, am fost eu și cred că a mai fost și Ciprian Florescu, da, mai subțir așa, și am zis să ne fie rușine. Păi până acum un an de zile ne băteam care să facem poze cu el și ne mândream cu el și acum să fim prima organizație. Dom'le, noi ar trebui să fim ultima organizație sau dacă nu, noi să fim organizația care nu-l exclude. Și am întors ședința de birou permanent județean la momentul respectiv și nu s-a votat această excludere a lui Victor. M-am dus pentru el în Pro-România pentru că m-a sunat, am avut discuții și cu el și cu Alin Văcaru, m-au rugat să vin să-i ajut, m-am dus, credeam în Victor Ponta și am fost dezamăgit și atunci am preferat să plec eu. Ai prins momentul 2016 când s-a votat lista pentru Parlament și Weber era pe locul 16? Nu, pe 16, pe 4 era. Pe 4, pe locul 1 era Ciocea, Ion Ciocea, pe locul 2 Alin Văcaru, pe locul 3 nu mai știu cine a fost, pe 4 Weber, cred că pe 3 Ciurel sau... Ce s-a întâmplat atunci? A luat Weber lista și s-a dus la Dragnea, nu? Da, nu. Atunci s-a întâmplat la nivelul conducerii centrale un lucru extrem de urât pentru toată organizația. Adică cumva au făcut ceva pe alegerile noastre, pentru că fusese vot în tot comitetul executiv al partidului, peste 100 de oameni. E, doar la Gorj? Nu știu în țară cum s-a întâmplat, dar așa s-a decis la Gorj și s-a votat. Și cei de la conducerea centrală, bine, existând și o tensiune și un război atunci între Dragnea și Ponta, deja a început să răfisuri și război între ele, și-au cărătat unii altora oameni. În schimb, ce a reușit atunci Victor să facă Victor Ponta este că l-a menținut pe Alin Văcaru pe un loc eligibil la parlamentare. Atunci l-a schimbat și pe Ion Călinoiu de la Senat, locul întâi la Senat, l-a pus pe Florin Cărciumaru, deci a fost o întreagă nebunie. S-a plecat la București, a existat un protest în cadrul organizației județene. Inutil. Și până la urmă, s-a rămas ca în tren și băieții și-au făcut treaba în continuare și foarte multă lume dezamăgită. Deci, în 2021, primele luni de mandat ca și consilier județean, când toată lumea se bătea să intre la top, tu abordai subiectele frontal și ajungeai să demisionezi. Da, am demisionat prima dată din PSD, eu fiind membru în ATOP, Autoritatea Teritorială de Ordine Publică, cred că cu vreun an înainte de alegeri, și am renunțat la niște bani, tocmai pentru aceste principii. Puteam să fac un joc dublu, dar n-a fost niciodată felul meu de a tăi. Și am renunțat, am plecat. Am plecat la un partid care era extrem de mic atunci și am vrut să construim ceva și am construit. Nu uitați că Pro-România, în comparație... Ați fost viceprimar la Târgu Jiu? Deci am avut doi consilieri locali la Târgu Jiu. Am avut peste în jur de 65 de consilieri la nivelul întregului județ, doi consilieri județeni. Gândiți-vă că USR-ul atunci n-a intrat nici în Consiliul Județean care era pe Var, nici în Consiliul Municipal. Atunci am convins-o și pe Luminița Popescu, a candidat la primărie și cred că a făcut o figură frumoasă. La momentul respectiv, cu niște proiecte extrem de interesante, ne-am mișcat bine, au început să vină oamenii lângă noi, oameni de valoare și ca de obicei când centru își bagă coada, fără să neștiind realitatea, s-a ales praful, eu am plecat și de atunci partidul a luat-o pe topogan în jos și nu s-a mai auzit. Vorbesc de Gorj. La nivel național, jocul lui Victor Ponta duplicitar la 10 capete, când cu PSD-ul, când cu Aurul, când cu... a cochetat cam cu toate partidele să facă alianță pe față, pe spate, mai contează și totuși hai să nu uităm, Victor a fost candidatul la președinția României și a pierdut cu greu, pentru că diaspora, din cauza unor greșeli făcute de Victor Ponta, a votat cu Iohannis și s-a întors rezultatul. Victor a fost premierul României, 4 ani, nu mai știu exact, ceva s-a întâmplat și la el. N-a fost omul, în ultima parte a lui... N-a mai fost omul pe care noi l-am cunoscut, un om asumat, un om cumva corect, un om care nu intra așa în porcării.
Ca să închidem subiectul Victor Ponta, aș mai spune două lucruri și firește că pot să comentez. În primul rând, în 2020, înainte de alegerile parlamentare, Victor Ponta număra deja 16 ani, adică 4 mandate de deputat de Târgu Jiu. Și nu putea să pună pe masă absolut nimic bun făcut pentru Târgu Jiu. Hai să zicem stadionul, dar dacă ești lider național și ai un cuvânt de spus, poți să-l convingi pe Cârciumaru, un primar semi-limitat, dom'le, ai ocazia să păstrezi stadionul ăsta și să mai faci unul în zona Artego sau în orice altă zonă. Deci, în 2020 probabil că Ponta a pus pe hârtie ce a făcut bun pentru Târgu Jiu și pentru Goj, erau foarte puține lucruri, și a hotărât să nu mai candideze aici. De acord? Da, da, aș vrea o singură... Imediat, și, ok. Ok. Și răsplata localnicilor a fost următoarea. Nimeni n-a discutat dispariția lui Ponta și faptul că el n-a mai candidat aici. Asta n-a fost o știre. Pentru că el a fost pentru Târgu Jiu și pentru Goj ca și cum n-ar fi fost. Da, vedeți, asta e, din păcate, spuneam și eu, a reprezentat la un moment dat pentru generația tânără, pentru mulți oameni din Târgu Jiu, că vorbim de Târgu Jiu și din Goj, un altfel de politician, care din păcate a ieșuat. Vreau să spun totuși, eu l-am cunoscut mai bine în 2009, când era ministru în relația cu Parlamentul, ne cunoscusem în diferite conjuncturi, și m-a sunat și a zis că vrea să facă un teren de basket la Târgu Jiu. Dacă am teren la dispoziție, teren în cadrul clubului. Și am zis că da, ne-a alocat o sumă de bani, importantă la vremea respectivă, de la fondul de rezervă al guvernului. M-a sunat, am făcut licitația, cu banii am făcut două terenuri. Și am făcut ceva. Știi că el era fan cu basketul și am terenurile la care în 2009 au fost bijuteria. Nu exista în România terenuri mai frumoase decât și mai utile decât terenurile din stadionul municipal, care acum sunt în paragină și sunt praf și probabil o să discutăm și despre ele. A făcut ceva. Bine că a existat atunci controle și m-a și distrat faza. Eu între timp l-am sunat și am zis cu banii ăștia putem face două terenuri. El a zis ok, de drumul, am făcut toate hârtiile, diligențele, a fost licitație publică și mi-au aminte că am avut niște controle atunci de la niște organe, organisme ale autorității, ale statului român, care aveau doar o hârtie și spuneau, domnule, dar ați avut aprobare pentru un teren și ați făcut două. De ce ați făcut două? Și am zis, domnule, dacă e unul în plus, îl iau acasă. Eu am făcut mai mult, nu mai puțin. Da. Da, și am scos hârtia, l-am arătat-o că a venit aprobarea pentru două terenuri. A făcut și ceva, dar din păcate putea face mult mai multe, putea fi un brand pentru noi. Mai ales că Ponta a fost foarte răsfățat de protipendada Târgu Jiului. Da. Așa. Nu i s-a refuzat nimic aici. Așa e. Așa e. Și a ajuns să se înconjoare de tot felul de friptoriși care până la urmă au clăcat. Meritul, să știți, stadionul este meritului integral. Pentru că, să vedem în continuare ce s-a ales de stadion. Pentru că el, dacă nu era premier și dacă nu se zbătea pentru lucrul ăsta, și mai există un merit. Nu uitați că Panduri în 2013-2014, stadionul a început construcția în 2015, dar în 2014 s-au semnat actele, era în Liga 1 și jucase în cupele europene și era o echipă de top. Liga 1, pentru că dacă noi nu aveam echipă de Liga 1, stadionul municipal nu se construia niciodată la Târgu Jiu. Poate avem ocazia altă dată, poate după campanie, să povestim și să probăm cum au apărut contractele cu Șova la Turcin și Rovinare, adică după ce Ponta a venit în control ca președinte al unei comisii parlamentare de control fix la Turcin și Rovinari, ca să nu scrie nimic în raportul de control, i s-au dat aceste contracte, sunt probe în sensul ăsta. Ca să închidem și subiectul Consiliului Județean, observ că în ultimii ani, de când a venit Cosmin Popescu președinte, s-a așternut așa liniștea asupra activității Consiliului Județean, dacă am avut permanent scandaluri și subiecte de presă legate de primăria Târgu Jiu, de Consiliul Local Târgu Jiu, despre Consiliul Județean se scrie doar ce primim noi presa în acele comunicate de presă. Care este explicația? Tu ai fost acolo la cel mai înalt nivel. Sunt două instituții
separate de o stradă. Cosmin Popescu este un abil politician. Știe ce trebuie făcut. Sunt foarte multe lucruri. Că vorbeai tu mai devreme de Spitalul Județean, că mai vorbim și de alte instituții subordonate Consiliului Județean, unde au fost probleme, scandaluri, să nu uităm în trecut de GSPC-ul și altele. Da. Știe cumva să facă ca toate aceste lucruri să ne iasă la suprață. Sunt și lucruri care merg bine, nimeni nu spune nu. Dar sunt și destul de multe probleme. Bine, n-a existat opoziție niciodată în Consiliul Județean. Pentru că până și consilierii județeni ai PNL-ului, la ceva timp, au făcut armonie cu consilierii de la Pro-România, cu consilierii județeni de la PSD și chiar și cu consilierii județeni de la PMP-ul. Deci a fost o tovărășie din toate punctele de vedere, ceea ce dintr-un punct de vedere nu este rău, pentru că dacă sunt proiecte importante, ele trebuie aprobate și nu trebuie să votezi împotriva numai pentru că tu ai fi cumva în opoziție față de conducerea Consiliului Județean, dar sunt și foarte multe lucruri care au trecut așa, în fanfar, fără a fi dezbătute ca lumea. Pomeneai de DGSPC. Am avut zilele trecute, eu o instituție mamut, cu mii de angajați care contează foarte mult la fiecare rundă de alegeri. Am avut, probabil că ai văzut și tu, am văzut toți pe televiziune centrale, un mare scandal zilele trecute, legat de un copil din Gorj, care a fost vândut de părinții lui în Germania pentru 1000 de lei. Era normal ca serviciile sociale să știe despre situația asta de risc? Da, dar bine, acum sunt și foarte multe chestii de natură penală, nu pot să controlez toată situația, dar și acolo de la DGSPC eu aș face doar o apreciere așa și mi-am aminte când actualul director, încă nu era director și își dorea, cât de deschis era la dialog și cât de volubil. Și după ce a devenit director al... Vorbește în relația cu consilierii județeni. Consilierii cu toată lumea. Da. Cu toată lumea și cât de închis a devenit apoi și cumva ca și cum acea instituție a lui, numai el are dreptul ce se întâmplă acolo și orice intervenție din afară, că până la urmă noi Consiliul Județean aprobam banii și direcției și spitalului și la toate, că sunt... nu mai știu câte sunt de structuri subordonate Consiliului Județean, devenise așa un... cine mă trage pe mine la răspundere? Deși, știi, noi l-am votat la un moment dat prin Consiliul Județean și pe el și pe alții. Și cine mă trage pe mine la răspundere? Dacă ai să ăla din Consiliul Județean, da, fiecare își merită soarta. Cădă. Bun, fiind liber de mandat politic și fără o funcție publică altele decât acelea profesionale, pe linie sportivă, ai putut să urmărești atent ce se întâmplă în orașul tău, în Târgu Jiu. Mai ales că din 2020, actualul încă primar Romanescu a avut și majoritate în Consiliul Local. Cum s-au derulat lucrurile cu orașul tău, cu orașul nostru? Orașul nostru, Dumnezeu, îmi vine să plâng câteodată. Și azi, când am trecut prin stadion și am văzut iară ce se întâmplă și am și filmat câteva momente de acolo, Dumnezeu, îmi vine uneori să plâng, mi-e rușine. Eu merg foarte mult prin reședințele de județ din alte părți. Sunt orașe care s-au dezvoltat, orașe care au fost sub noi. Severinul, vă dau exemplu. Târgoviște, Vâlcea, foarte mult. Și au ajuns acum peste noi, sunt deschise. Noaptea este un firnicar, mai ales în weekend. Și Târgu Jiu, orașul Brâncuș, cele mai importante opere ale lui Constantin Brâncuș, noaptea este pustiu. Din mai multe considerente, că oamenii nu mai stau aici, au plecat, că nu-și găsesc joburi, nu vin turiștii în Târgu Jiu și doi, nici n-ai ce face. Plus că pentru... a scăzut puterea de cumpărare. Bine, foarte mult. Pentru că în Târgu Jiu doar unii au drept, alții n-au drept. Haideți să vă spun, să spun un exemplu și o să le spun și celor care ne urmăresc. Am fost astăzi în Piața Mare să cumpăr niște legume.
M-am oprit la o tarabă și am cerut 2 kg de roșii, mi le-a pus într-o plasă de aia neagră de plastic și după care am zis vreau și 1 kg de cartofi. Erau două doamne la tarabă. Astăzi este marți, da? Și zice o cealaltă doamnă, nu pune castraveții peste roșii, că poate Domnul le ține pentru Paște. Deci în situația asta suntem, oamenii așteaptă tichetele alea sociale, așteaptă pensia, da. Se duc luni, se duc marți, da. Să cumpere o nimica toată, să uită la ele ca la bibelouri, fac și poze cu ele și le pun pe masă duminică. Deci, e o sărăcie de nedescris. Dar nu există nimic în orașul ăsta cu care poți să te lauzi, cu care să faci propagandă, să spui, oamenii, ne-am întâlnit cu turiști, veneau, domne, lăsă la o parte faptul că departe de mine de a lăuda pe Florin Cârciu. Dom'le, spuneau, dom'le, măcar pe vremea Cârciu Mare orașul era curat. Vă mai dau un exemplu, că încă eu nu pot să spun ceva frumos s-au construit în ultimul timp în orașul ăsta. Aseară m-am întors, a fost observator ieri la Liga a doua, la Corvinu Hunedoara cu Schellenberg. Și m-am întors. Intrarea în Târgu Jiu, dinspre Iezureni. Praf, iarba până la genunchi. Dom'le, intrarea în oraș. Pancarte, tăblițe, de pe, cred că vechile alegeri, nici nu mai știu, care sunt ruginite și rupte. Și unele nu se văd din boscheți. Nu se văd din boscheți, copaci netăiați. Veniți și dinspre Vâlcea, vedeți că e aceeași situație. Din orice plus parte ai venit. Plus asta deosebită din Obreja. Aia nu mai vorbim. Dar văzut și tu gropile de gunoi și ce se întâmplă fața nevăzută a orașului. Cred că duminică am mers pe centru. Pe axa Constantin Brâncuș, pe calea erorilor, că nu poți să-i spui calea eroilor. Iarba a început să crească și prin bănci și prin bine, alea nu sunt bănci, că vara nu poți să stai pe ele, că e ard și iarna stânghețate, prin, nu știu cum se, andezit sau ce se... Da. Nimeni nu trece pe acolo, nimeni nu curăță, nimeni nu cosmetizează, gardurile vii din oraș sunt deja, nu mai sunt tunse, arată jenant oraș, iarba în zonele între blocuri, este înaltă, ce să spun, te aștept să la orice pas iasă cu șarpe, câini. Ați avut o acțiune în Pandurașul, acolo erau mulți de gunoaie și voi cei de la PNL ați venit cu niște utilaje de la niște firme private, a strâns gunoaiele, a făcut curat acolo, cum nu a fost niciodată și ca să afle și Romanescu ce se întâmplă în orașul ăsta, pentru că el e primarul care se învârte în 3 metri pătrați acolo unde își primește plicurile și atât, le-a dus o parte din gunoaie în fața primăriei. Ai văzut reacția primarului? Da. Dosar penal, fiindcă ați intrat pe un amenințări, un teren amenințări privat. Dosar penal și reacția lui în mass media, reacția unui om. Că au venit niște gunoaie în fața, v-a făcut pe toți da, gunoaie. Da, bineînțeles. Ironic, ca de obicei, că el la fiecare elegant, replica și educat, femei da. De servici, el da. Le știe pe toate buricul pământului și reacția lui a fost o reacție de un om fără caracter, fără obraz, spui, am văzut că au fost niște gunoaie în față, referindu-se la noi, în principal, că nu suntem proști, ce naiba. Știi, considerându-se undeva deasupra, bine, a stat pitulat după perdea, că la un moment dat a văzut cineva că se uita după perdea, uitându-se la noi, nici măcar n-a avut curajul. Cum a făcut Claudiu Fiu, de exemplu, a venit pe acolo, bine, cu voce tremurântă, domne, nu-i frumos, mă rog. S-a dat un pic în stambă, dar el nici măcar n-a coborât. Spune, domne, ok. Ce s-a întâmplat? Dacă hai să rezolvăm. Fiul lucrează la primărie? Cred că nu știu. Nu știam că are altă carieră în domeniul piscicol. Da, a venit în sacou, cravată, noi eram toți da. Îmbrăcați în muncă, cosmetizasem pe acolo, curățasem, noroaie, ploua și l-a venit cu cravata foarte l-am invitat, pompos. L-am invitat acum 2 săptămâni, foarte civilizat să vină aici la o dezbatere, fără cuțite pe masă, că noi nu ne-am făcut studiile pe Vasile Alexandrii ca mare parte din echipa de ideologi și de comunicatori al lui Romanescu și ne-a refuzat abrupt. Da. Nu ne ridicăm la nivelul ăla. Am văzut că ai avut un mesaj video pentru Romanescu, da. Dacă putem să-l rulăm. Romanescu, după 9 iunie, ăsta e pentru tine să faci tai-tai. Viceprimarul, prezenarul, ăsta e pentru tine. La revedere! Eu cred că la câți bani au strâns pot să-și ador cardurile. Dom'le,
Oricum, eu sunt zis Heidi Pac, cum a zis Șolacul minerilor prin Suița. Eu de felul meu sunt un om optimist și glumeț. Câteodată recunosc, mai fac și glume, haz de necaz, că dă-i ce să faci, asta e. Dar eu am speranța ca după 9 iunie să dăm o șansă orașului ăsta, să schimbăm actuala conducere, pentru că nu se mai poate în ritmul ăsta. Pentru că e o bătaie de joc la adresa tuturor cetățenilor, după ce că mint într-una. Dom'le, mint cu o nonșalanță, mie îmi vine să mă crucesc. Pe mine m-au păcălit de 20-30 de ori că rezolvă mâine problemele din stadion. El, Bejenaru, toți de acolo, Jeanu, Mincă, toți ăștia, Chiriac, niște mincinoși toți. Acolo voiam să ajungem. Dom'le, e vorba aia, știi, cu cazul ăla, că dacă arunci un măr stricat, se strică tot. Ăștia și-au găsit echipa și sunt toți, parcă făcuți după același calapot. Mincinoși, mint de, cum să-l spun eu, mint de îngheața apele. Ok. Nu e un secret pentru nimeni că Romanescu deschide. Da, apropo de videoclip, așa, că vorbeai, și s-am făcut haz de necaz când am văzut. Sincer, n-am fost pe acolo, prin zona aia, de foarte mult timp. Cred că de când eram copil și ne mai ducem să... Și când am văzut ce mizerie acolo, ce gună, ce zonă cu lacul Pandureașu, cât ar putea fi de exploatată. Și am zis, domnule, și de ce am făcut gluma asta? Domnule, am zis, păi dacă în centrul orașului sunt bălării și e mizerie, ce pretenții am la periferia orașului? Unde nu există canalizare, unde există străzi neasfaltate, unde nu există nimic. Dacă punea vreun magnat ochii pe zona aia, era altfel. Știi, da, unde s-a băgat în Târgu Jiu prima dată iluminat pe LED, pe banii primăriei? Pe Insuliță. Da. Canalizare pe banii primăriei și așa mai... Bineînțeles că existau interese acolo și există în continuare. Bun. Este limpede că Romanescu de 7 ani de când e primar n-a ieșit prin oraș. Este văzut extrem de rar. Și nu e nicio exagerare, e doar o constatare, este pur adevăr. L-am înțeles oarecum că, domnule, omul nu știe, n-a fost niciodată în țigănie, cum se zice, eu mănceam la pescuit acolo, în țigănie. Dar nici peste gard acolo, sub geamul lui, în stadion, nu calcă să vadă ce dezastru e. Am fost astăzi acolo și am realizat niște filmări și o să le prezentăm pe rând. Începem cu terenul 3, un teren înainte de asta, care se antrenează copii care sunt înscriși la niște asociații private, da? Sunt vreo 8 cluburi și asociații sportive, inclusiv CSM-ul, care se antrenează, cu vreo 20 de grupe, că una dintre cluburi au și câte 3, 4 sau 5 grupe de copii și juniori. Se antrenează pe un singur teren, pe ăla joacă, pe teren pe care tu o să-l arăți acum cum arată, în buricul târgului. Și e vorba de o investiție minimă pe care ar fi putut să o facă Romanescu, nu o face, nu înțelegem. Îmi spuneau niște părinți, domnule, am vrut noi să reparăm ăsta, dar nu ne-au lăsat. Că și cazul noi cu noi, cu gunoile, am vrut să le strângem noi, ne-a lăsat, ne reclamă, ne face plângeri penale. Hai să vedem terenul 3. Ne aflăm pe terenul municipal numărul 3, terenul sintetic. Ăsta pe care Marcel Romanescu și gașca lui din primărie promit că îl repară, renovează de peste 5 ani de zile. Cred că vedeți în ce condiții sunt băncile de rezerve, mizeria, nu mai vorbim, plasele, gardul împrejmuitor rupt, plasele porților au mai schimbat din ele, dar la fel de rupte și acum urmează să desfășoare și un meci de fotbal. Vreau să spun că pe terenul acesta se antrenează vreo 8 cluburi și asociații sportive cu peste 20 de grupe de copii și juniori. Vă dați seama, pe un singur teren, cum pot să facă antrenamente să și joace. Este o întreagă nebunie aici, la terenul ăsta sintetic numărul 3. Pentru că n-am construit și o să mergem și pe terenul 2 să vedeți că și ăla e aproape în paragină. Observați, plase rupte. Dacă ar fi trebuit după noi, Asociația Județeană de Fotbal, n-ar fi trebuit să omologăm terenul ăsta pentru că nu îndeplinește condițiile prevăzute de regulament. Dar ce am fi făcut cu atâtea grupe de copii, cu atâtea cluburi și asociații sportive? Unde ar fi jucat? Ar fi trebuit să joace în afara Târgu Jiului. Și am făcut acest compromis pentru că ne-am gândit la copii și la părinții acestora. Părinții, să știți că sunt nemulțumiți. Dar nu fac scandal, nu vorbesc, pentru că le teamă ca copiilor să nu
fie dați afară de la cluburi sau să nu mai fie primiți la Clubul Sportiv Municipal. Vedeți acolo sediul Asociației Județene de Fotbal. Nu există niciun WC-ul în această zonă. Toți părinții și copiii care vin n-au acces la o toaletă, la un WC-ul și fiecare își face nevoile pe unde găsește și numai eu știu câte probleme sunt din punctul ăsta de vedere. Mergem și spre tribune și să vedeți în ce condiții arată tribunele, unde stau părinții, degradate, nereparate, cu atât de multe probleme, iar primăria este surdă la toate apelurile făcute de noi pentru a repara. Vedeți bănci rupte, gardul vedeți că este rupt. Ăsta este stadionul pe care copiii municipiului Târgu Jiu se antrenează și joacă. Lăsat în paragină de actuala administrație a Târgu Jiului. Uitați-vă. Uitați-vă în ce hal sunt. Nu veți vedea o tribună întreagă. Toată este ruptă. Lănteții care sunt la tribune sunt un adevărat pericol pentru părinții care stau aici și urmăresc meciurile de fotbal unde joacă copiilor. Uitați și zona de scaune. O să vedeți și aici scaune rupte. Totul este rupt, totul este în paragină. Uitați poarta de fotbal, în ce condiții arată, cu plasa ruptă, ea ruptă. Nu interesează pe nimeni. Mizerie, nu mai spun, scaunele astea n-au fost niciodată curățate. Gardul, uitați-vă, mai mult de jumate din gardul împrejmuitor este rupt sau nu există. Da? Aici se antrenează copiii orașului, pentru că cei de la CSM-ul, care este clubul primăriei, joacă pe terenul mare, pe terenul municipal numărul 1, iar toți ceilalți copii joacă pe terenul 3. În condițiile pe care le vedeți, care prezintă un pericol pentru ei, iar despre părinți, așa cum vă povesteam, vedeți în ce condiții își privesc copiii când joacă fotbal. Am primit și eu tot felul de semnale de la părinți care au copii înscriși la acele asociații private și spuneau că pur și simplu nu înțeleg de ce nu vrea România să se facă absolut nimic cu această bază sportivă. Acum, tu cu Romanescu ați fost foarte buni prieteni. Mult timp. E mult spus, foarte buni prieteni. Mult. Ați fost la petreceri împreună, ați petrecut timp liber împreună. Tu, Chirițescu, sunteți cam din aceeași lume cu Romanescu. Având background-ul ăsta, trecutul ăsta oarecum comun, chiar n-ați găsit o puncte de comunicare? Ba da, Naci, s-am avut nenumărate întâlniri. Să alege praful de nenumărate baza întâlniri sportivă, la primărie, nenumărate întâlniri la mine la birou, între patru ochi, cu martori, cu directori din primărie. Că se rezolvă. De asta vă spuneam că oamenii sunt mincinoși. Mint de îngheață apele. De nenumărate ori. În schimb, când aveau nevoie de sprijinul nostru, cu o sală de conferință, cu cazări pe timpuri sau cu lucrurile astea, de fiecare dată le-am stat la dispoziție. Ori de câte ori era desemnat acte care ținau și de fiecare dată eu am fost disponibil. Deci, domnule, am întins toate. L-am rugat, te rog, Marcel, fă ceva, pune niște toalete aici, pentru că oamenii își fac nevoile pe sediul Asociației Județene de Fotbal, că n-au unde în stadion. Chiar azi eram cu cameramanul tău și cineva a venit și ne-a povestit și a zis, domnule, nu vreau să mă filmați sau să-mi dați numele, pentru că după aia nu o să mă mai lase să mă antrenez pe stadion. Am făcut următoarea chestie, că e diabolic la lucrurile astea. O parte dintre antrenorii de la aceste cluburi private au fost angajați la CSM-ul. Și atunci, ei niciodată nu o să mai spună nimic, deci în particular dacă îi întreb să ne mulțumiți. Deși toată lumea vorbește de lucrul ăsta, de ce se întâmplă în stadion, dar eu înțeleg, pentru că e normal. Mai primești și ei un salariu de acolo și banii sunt destul de puțini. Părinții sunt nemulțumiți. Nu există parcare, nu există nimic. Parcarea de la AJF-ul tot timpul este plină. Puteam să pun barieră și să parcăm doar noi. Dar am zis, domnule, lăsăm și părinții din oraș unde se ducă cu mașinile. Am lăsat, deci din partea noastră a existat înțelegere. Domnule, pe mine mă doare un singur lucru. Noi punem condiții în județ ca să omologăm niște terenuri, niște condiții de la an la an mult mai, mult mai mari. Chiar în Târgu Jiu muri cu târgului, da? Nu putem pune niciun fel de condiție. Dacă noi mâine nu retragem omologare la acest teren,
toți acești copii vor trebui să joace undeva, să se pregătească. Unde o fac? Și ne-am gândit la părinți și la copii. Vă mai spun un lucru, ca să vedeți reaua lui intenție, al acestui primar. L-am adus anul trecut pe Răzvan Burlanu, președintele Federației Române de Fotbal, cu staful lui, la Târgu Jiu. Am avut o întâlnire la prefectură, fost prefectul de la vremea respectivă, președintele Consiliului Județean, Marcel Romanescu, oameni care au venit cu un proiect de dezvoltare a unei baze sportive, o parte dintre ele finanțate prin CNU, chiar cu sprijinul și ajutorul Federației Române de Fotbal, acolo unde s-a făcut parcul. Nou parc. Da? Și n-am vrut, domnule. A zis că face și după aceea a închis toate ușile, n-a mai răspuns la telefoane și a blocat accesul și a avut parcul ăla. Paranteză. Parcul ăla pe care nu-l folosește nimeni, pentru că cine se duce la marginea orașului să-și plimbe copiii acolo? A fost un scandal imens între Romanescu și Universitatea Constantin Brâncuș, cu vreun an de zile în urmă, sau una jumate, doi, legat de cine a adus, domnule, finanțarea pentru baza sportivă de la Debarcader. Îți amintești? Da. Un scandal cât casa. Da. Și a activat pupincuriștii lui să spună că nu, că Romanescu a venit cu sacul de bani, oruntul pe partea altă spunea că nu, că el. Dumnezeu. Lucrarea a fost abandonată. Nu s-a făcut nimic acolo, nimic. Deci e un dezastru. Încă o dată, că, dom'le, omul din declarație e controversat. Pe o parte declară că nu sunt bani, pe o parte rămâne cu excedent bugetar de zeci de milioane de euro. Să ne ducem să vedem parcarea, așa zisa parcare promisă, lângă sediul CEO, lângă Hotel Aqua. I-a dat Cosmin Popescu terenul de 2 ani de zile, imediat a zis, în 2 luni parcare. Totul e nu, e foarte important. Totul este paragină în Târgu Jiu. Știu. Zice, nu fac parcă că n-am unde. Da. Ai acolo, ai preluat un teren de la Cosmin Popescu ca să faci parcare Romanescu. Nacis, tu și ceilalți ziariști. Ce nu faceți așa? Domnule, hai să luăm programul lui electoral. L-am prezentat aici. De acum 7 ani și de acum 4 ani. Domnule, dacă 10% din programul ăla s-a îndeplinit, da? Și eu zic, toată lumea, e ok. N-a făcut nimic, cu excepția tâmpenii ăstea de semafarizări care a blocat și mai mult orașul, cu excepția unor sensori giratorii supraevaluate și cu semafoare la ieșirea din giratorii, unde toată lumea spune, domnule, numai voi la Târgu Jiu găsim așa ceva, pentru că sensurile giratorii sunt făcute pentru decongestionarea traficului și după aia voi strangurați cu treceri exact. De pietoni și cu semafoare. Da, mă rog, și în rest... Nu poți să spui unde sunt parcările, unde sunt trecerile subterane, că spunea că face. Cum arată casa de cultură? Că a spus, domnule, a cumpărat-o de foarte mult timp, o cred că de bani. Și ați văzut ce dezastru e acolo. Dar spuneți-mi și mie, domnule, ceva în orașul ăsta care a fost făcut în ultimul timp. Și eu spun, da, domnule, ok, recunosc. Și am mai însușit inclusiv... proiectul CSM Târgu Jiu, care este proiectul lui Aurel Popescu și chiar și al lui Edi Lădar, au fost foarte mulți atunci care au achesat de la acest proiect. Eu i-am ajutat atunci să treacă mai repede, să obțină CIS-ul și pe ăsta și a spus că e meritul lui, dar lumea nu vorbește. Știi că echipa de basket a retrogradat. Da? Bani în jur de... Știre interzisă, nimeni nu dădea. Da. Și nu va da asta. Peste 2 milioane și ceva de euro cheltuiți acolo. Echipa de handball, știi că tot la retrogradare se bate și echipa de basket a retrogradat. Și restul? Păi luați chiriile să vedeți că sunt. Hotelul, că o să-l arătăm, care este gol. Pregătiți hotelul, regia. Care este gol? Hotelul de 4 stele. Hotelul de 4 stele este gol și sportivele și sportivii de valoare ai CSM-ului sunt cazați în oraș pe chirii, bani suplimentari plătiți din cadrul clubului în loc să... stea gratis la hotel. Iar în hotelul ăsta de 4 stele al primăriei, pentru că al nostru este închis, stau vreo 6-7 sportivi ai noștri. M-a și filmat, cred că Claudiu la un moment dat, pe acolo. Și despre ce vorbim? Totul este pe dos în orașul ăsta. La fiecare pas te întâlnești cu o problemă. O mizerie de nedescris. Câini. Nu poți să ieși noaptea prin oraș. Sunt zone care... nu există lumină, e întuneric. Deci nu ai... Și dacă te întreabă cineva să spui în afară de operele lui Brâncuș, dom'le, ce să vizitezi în orașul ăsta? Sau undeva să te duci noaptea, să te duci tu la un restaurant? Sau... Nu există. Deci totul este închis. Ca să nu mai spun că pe zona centrală doar unii au voie să-și deschidă terase pe zona pietonală și alții n-au voie. Cine are voie? Cei care îl aplaudă și îi zic să rămână primarului.
ceilalți... Cei care îl susțin financiar. Și cei care îl susțin, mă rog. Din toate punctele de vedere. Și ceilalți au interzis. Deci fac acest... Dumne, o caua mică, unități de măsură diferite... În orașul ăsta, vorbim de 2024. Ai un coleg la PNL, și pe listă, Flavian, parcă îl cheamă. Da. Văzut că face vloguri prin oraș. Știi că și-a închis afacerea. Da, din da. Din cauza lui Romanescu. Istoria lui este foarte cruntă. Da. A plecat în străinătate, a lucrat, a făcut niște bani. Toți banii a venit și a investit într-o după ce business a investit, în Horeca. După ce Romanescu și alții au ieșit și primarii. L-au încurajat. Da. E bine, după care i-au interzis să mai pună terasa în față pe pietonal și alții, ceilalți aveau dreptul. Ce pricep tinerii din treaba asta? Poți să deschid o afacere la Târgu Jiu? Nu, că în Târgu Jiu n-ai nicio șansă, n-ai nicio predictibilitate și că dacă nu bați pe la uși și zgârii uși și nu zici să rămână și poate și alte lucruri, n-ai nicio șansă în Târgu Jiu să-ți deschizi o afacere. Pentru că, repet, unități de măsură diferite și ai mei primesc tot ce vor și ceilalți îi consideră dușmanii lui și n-au voie la nimic. Aminteai de hotelul de 4 stele din stadionul de 30 de milioane de euro. Hai să vedem în ce hal este astăzi. Ne aflăm în fața faimosului hotel al primăriei, renumitul hotel de 4 stele. Care după pandemie, știți că a fost atunci în perioada de pandemie ocupat cu cei cu probleme de COVID, adică acum vreo 3 ani de zile, este într-o degradare totală. Nimeni nu se mai ocupă. Singurii locatari ai acestui hotel sunt sportivii de la Clubul Pandurii Târgu Jiu, vreo 7 sportivi de toți, atleți și boxeri. Cred că observați la geamuri că sunt ghetele atleților de la clubul nostru, pentru că cei de la CSM-ul, handbaliștii, basketbalistele nu pot să stea în renumitul hotel de 4 stele unde n-ar costa niciun ban și stau în chirie în oraș, în apartamente închiriate. Vă dați seama cam ce economie s-ar putea face la Clubul Sportiv Municipal dacă sportivele și sportivii de la CSM ar locui în acest hotel și probabil cu ocazia asta hotelul ar fi și îngrijit, renovat și gospodărit, pentru că este praf. Nu avem voie să urcăm, da, dacă vă arăt ce e aici, e dezastru. Iar noi, acolo unde sportivii noștri sunt cazați, a trebuit noi să ne gospodărim, să facem curățenie, să avem grijă. Pentru că de hotelul ăsta, repet, care e al primăriei, de 4 stele, nu se ocupă nimeni. Este un dezastru. Asta e intrarea în hotel, cred că vedeți cum arată, n-a fost niciodată curățat pe aici, vedeți infiltrațiile, când o să ajungem la hotelul Pandurii, o să vă spun câte probleme sunt și acolo, din cauza lucrărilor efectuate de cei de la primărie, vedeți că nimic, curățenie, neîngrijit, totul aruncat, dezastru, aici ar fi trebuit să fie recepția hotelului primăriei, da? Cred că observați, filmați și sus să vedeți, uitați-vă ce dărați, dezastru este. Bun, se vede că acest hotel s-a degradat în timp record. Figurează prin inventar, au o obligație să-l întrețină, probabil că alocă fonduri pentru reparații. Dumne, care primărie din România sau din lumea asta n-ar fi bucuroasă să aibă un hotel care al ei, care să-l folosească și pentru sportivi sau pentru protocol? Dom'le, ai de multe ori oameni care vin în vizită, la teatru, actori, ai unde să-i cazezi, e al tău acolo, nu te costă nimic să-l îngrijești, să faci ceva din el. Dezastru, dezastru, deci mi-e o rușine. Dom'le, vine să plâng de multe ori când trec prin stadionul ăla. Până în 2001, tot stadionul ăla, adică vreo 7 hectare, a fost al Clubului Sportiv Pandurii Târgu Jiu. O parte din el, prin hotărâre de guvern, l-am dat la primărie. Dom'le, noi care eram și săraci și puțini, era o curățenie exemplară în stadion. Prima intabulare, cred că prin Târgu Jiu, făcută atunci prin 2000, a fost făcută de mine, 7 hectare. Dom'le, am adus pentru terenul vechi de iarbă, inclusiv deținuți de la penitenciarul Târgu Jiu, să scoatem pătlagina, să ne ajute, contra cost, de multe ori pe sponsorizări. Dom'le, aveam grijă stadionul ăsta, era viața noastră, era sufletul nostru. Acum e o rușine să te duci acolo, e o rușine. O să vedeți și în strandul municipal pe care l-am dat în 2017 la primărie, groapa de gunoi a stadionului, să vedeți și dezastru e acolo.
ce să spun, îmi vine să plâng când văd ce se întâmplă. Hai să vedem materialul cu al doilea hotel, cu hotelul Clubului Sportiv Pandurii Târgu Jiu. Ne aflăm în fața hotelului Sport. Hotel aflat în administrarea Clubului Sportiv Pandurii și în proprietatea Ministerului Tineretului Sportului, actualmente Agenția Națională pentru Sport. De 7 ani de zile acest hotel este închis. Nu se folosește din cauza primăriei că nu respectă o hotărâre de guvern. De 5 ani de zile ne rugăm de ei să ne predea centrala pe care au dărâmat-o tătiei și pe care au construit-o, spațiile pe care le-au dărâmat și le-au reparat, le-au reparat de mântuială, pentru că atunci când plouă se face igrasie jos și se îmbibă zidurile cu apă. Hotelul ăsta, unde ar putea să stea sportivului Clubului Sportiv Pandurii Târgu Jiu și alți sportivi din oraș, unde ar putea să mănânce, este închis. În momentul în care vorbim, funcționează decât birourile. Și nu vă spun în ce condiții lucrăm noi, cei de la CS Pandurii Târgu Jiu, fără apă caldă, fără căldură. Asta iarnă ne-am înghesuit toți în 2 birouri, le-am încălzit cu radiatoare, reșeuri electrice, ca să putem să stăm la servici. Bătaia de joc a primăriei și persiflarea față de cei mai buni sportivi ai orașului și ai județului, cei care aduc peste 90% din medaliile acestui municipiu și acestui județ. Nu interesează. Avem peste 50 de notificări cu tot ceea ce v-am arătat în stadionul ăsta către primăria municipiului Târgu Jiu și nici măcar nu ne-au răspuns la una singură. Este o bătaie de joc, este o rușine, este modul în care tratează Marcel Romanescu și clica sa sportul din municipiul Târgu Jiu și oamenii care nu sunt iezmeni, care nu iau scamele de pe haină. Ăsta este Marcel Romanescu. Și așa sunt și cei care sunt în jurul lui și care iau decizii în primărie. Sunt toți la fel. Da, revenim în direct. Am văzut hotelul Clubului Sportiv Pandurii Târgu Jiu. De cât timp nu îl puteți folosi? 7 ani, spuneai? Mai mult de 7 ani. Deci în momentul în care a fost dărâmat stadionul, 2015-2016, deci de 8 ani. De 8 ani de zile, noi, sportivii noștri, stau pe unde apucă, mănâncă pe unde apucă. Asta presupune costuri. Costuri, da. Aiurea. Da. Pentru CS Pandurii. Ne asigură, printr-un protocol încheiat la vremea respectivă cu Florin Cărciumalu și Consiliul Local, pentru 15 sportivi, cazare și masă, dar unde? Și asta... Păi cazarea, v-am spus, 6 din 7 dintre ei stau în hotelul de 4 stele al primăriei, iar masa este neindexată de atunci. Sportivii noștri mănâncă de 35 de lei pe zi, 3 mese, iar sportivii CSM-ului mănâncă peste 100 de lei pe zi. Deci diferențierea în condițiile în care, o repet, să înțeleagă toată lumea, sportivii Clubului Sportiv Pandurii Târgu Jiu, despre care vorbim, aduc peste 90% din rezultatele orașului și județului Gorj. Și ei mănâncă mai puțin pentru că nu sunt ai primăriei. Hai să explicăm mai clar. Când a demarat construirea unui nou stadion, a trebuit să predați hotelul. Nu. Hotelul a rămas în picioare. În schimb, au fost dărâmate atunci toate anexele care țineau de hotel. Adică? Centrala, cantina. Cantina, sălile, magaziile, toate lucrurile care țineau de hotel. Ani. S-a recepționat nou stadion? Da. S-a recepționat și centrală și altă cantină? Nu. Ei trebuiau să toate aceste spații să le refacă, centrala să o construiască, au pus centrală nouă și tot printr-o hotărâre de guvern promovată de ei, trebuia să ne predea înapoi. Adică de vreo 5 ani. Așa. Există din partea clubului peste 40 de notificări. Cu toate lucrurile astea pe care le arăți tu acum la televizor, nici măcar un răspuns. Ba că nu știu ce s-a întâmplat, ne transmit oral directorii din primărie, că scriptic nu primim, nu vor să facă acest lucru. Pentru că ei la un moment dat făcuseră o strategie pe vremea fostului ministru Novac și făcuseră o șmecherie că vor să preia o parte din cluburile Ministerului Tineretului Sportului la vremea respectivă, inclusiv Pandurii, și făcuseră
că fac fuziune cu CSM-ul, mă schimbă pe mine, păstrează la, iau patrimoniu și păstrează doar pe cine vor ei să păstreze. E, uite că nu le-a mers socoteala, nu s-a potrivit, s-a schimbat, ministerul s-a transformat în agenție, a venit doamna Lipă și doamna Lipă a zis că atât cât ea va fi președinta agenției, nu va pleca niciun club la autoritatea locală, doar direcțiile, pentru că se va alege praful de performanță. Cluburile locale, municipale, fac doar jocuri și atunci se termină cu atletismul, cu luptele, cu boxul, cu cele care, cu ramurile sportive care aduc rezultate inclusiv pe plan internațional. Hotelul ăsta e un activ al vostru, un activ al satului român, pe care nu-l puteți folosi. Mai mult se degradează. Eu știu că a fost și modernizat. Modernizat în 2019. Ce se întâmplă cu asemenea clădire care nu e încălzită atâția ani? Deja a început igrasie, deja sunt probleme la instalații că sunt nefolosite. Cine răspunde pentru asta? Până la urmă, care este totuși motivația lui Romanescu? Nicio motivație. De fiecare dată a promis că face și n-a făcut. În ultimul timp nici n-a mai comunicat. El a declarat că nu mai există nici comunicare și că eu vorbesc cu directorii din primărie. Păi ba nu răspund la telefon, ba spun că nu știu ce, n-au făcut hârtie, ne mint în continuu. Bineînțeles că până la urmă se plânge, deși n-am făcut în viața mea la plângeri penale, vom ajunge să dăm în judecată toată perioada când noi n-am funcționat să cerem daune interese pentru lucrurile astea. Aici acolo, dar eu, dom'le, nu-mi plac chestiile astea de judecată, de, eu aș fi vrut ca oamenii să, păi hai să schimbăm. Păi Romanescu, ia treci-mă tu în locul meu și vezi cum să beneficiezi de un patrimoniu pe care tu l-ai dărâmat și să nu-l utilizezi. Și vin eu acolo și strigi tu la mine. Și eu spun, da, e ok, nu contează că noi suntem prieteni sau nu suntem prieteni. Eu trebuie să fac lucrurile astea pentru toți cetățenii din Târgu Jiu. Nu doar pentru prieteni, pentru că el este primarul întregului municipiu, a tuturor cetățenilor. Nu doar a prietenilor lui și a camarilei și a celor care primesc avize și e și a celor care nu primesc avize. El trebuie să fie echidistant față de toată lumea. El trebuie să înțeleagă lucrul ăsta, dar nu poate. El nu poate, nu are această capacitate. Este și e săptămâna mare și n-aș fi vrut să vorbesc despre lucrurile ăsta. Are atâtea frustrări, are atâtea orgolii prostești și este un tip extrem de răzbunător. Și de asta se întâmplă ca orașul ăsta să rămână așa cum e și orașul ăsta să fie închis și ei să nu vină să investească nimic. Cine ar veni să investească stând de vorbă cu primarul și care azi îi spune, da, domnule, vino să investești și de mâine se sucește și îi spune, nu mai, sau nu mai răspunde la telefon sau e plecat? V-am spus, am adus. Răzvan Burleanu a fost la Târgu Jiu, ne-am pus la masă, am discutat. Da, domnule, spațiul ăla de acolo, de la unitatea militară, construim o bază sportivă. S-a sucit. A făcut un parc nefolositor. Cine se duce să-și plimbe copiii acolo la marginea orașului? Bine, și ăla a făcut praf. Da. Hai să vedem clipul cu ștrandul și cu bazinul de not. Sunt în sfârșit și în fostul ștrand municipal, care s-a aflat în patrimoniul clubului Pandurici, care printr-o hotărâre de guvern în 2017 a fost predat primăriei. Vedeți ce mizerie aici, ce neîngrijit, groapa de gunoi a stadionului. Și-au adus utilajele defecte, le-au pus aici, mașini, iarba, nu mai vorbesc. Uitați-vă, nu s-a tuns niciodată, pietrele din tot stadionul au fost aduse aici, iar ștrandul municipal și ăsta, uitați-vă cum arată. Au construit bazinul de înot cel nou, l-au încadrat și în rest a rămas mizeria. Vedeți, nu? Nu interesează pe nimeni. Groapa de gunoi a stadionului, poate și a orașului. Uitați-vă unde ne aflăm, în ce condiții. Uitați-vă gardul. Au încălcat patrimoniul clubului și au mutat gardul 2 metri și au stricat și parcarea clubului, parcarea hotelului Sport care se află în patrimoniul clubului. Deci au făcut ce au vrut în stadionul ăsta, de parcă a fost moșia lor. Din păcate, trebuie să vă spun ce se întâmplă în stadionul municipal, pentru că este o bătaie de joc a autorităților la adresa sportivilor, la adresa oamenilor care muncesc aici, la adresa noastră a tuturor. Nu interesează decât promit, mint, își văd saci în căruță și după aceea nu mai răspund la telefoane. Ăsta este Romanescu și clica lui din primărie. Am și
în zona faimosului bazin de not, aici unde Romanescu a angajat mai mult de jumătate pe pile. Aici sunt cei mai mari susținători ai lui, poate ați auzit de faimoasa Adriana Palincă, cea care ne înjură pe toate rețelele de socializare, cea care se postează cu Romanescu și cea care îi distribuie cele mai mult dintre postările sale. Deci aici n-au fost angajați specialiști, ci pilele lui Marcel Romanescu. Cei care, repet, ne înjură toată ziua pe Facebook. Așa se face administrație în 2024 în municipiul Târgu Jiu, oraș închis, părăsit, că ați văzut toate zonele, oraș lăsat în paragină, unde doar unii au drepturi și restul avem obligații și ne mai și transmite mesaje că ar trebui să ne fie frică că se va ocupa el după această campanie electorală de noi. Bă, Romanescule, mie nu mi-e frică, mă, să ții minte treaba asta. Și știi asta. Revenim în direct. De ani de zile, Romanescu promite că va revitaliza vechiul ștrand. Am găsit și un articol de presă de prin 2021, hai să-l arătăm, dacă se poate. O publicație de Casa Primarului. În 2021 mințea că are gata proiectul și că urma licitația pentru execuția noului ștrand. Imaginați-vă că sunt zeci de astfel de proiecte plătite din banii noștri, care nu s-au materializat niciuna. Licitația pentru realizarea noului ștrand va fi organizată cel târziu în noiembrie 2021. După 3 ani, în 2024, avem acolo o groapă de gunoi. Cum îți explici, Mihai? Păi, iată, un proiect plătit de Romanescu din banii noștri. Păi câte proiecte o fi de astea la nivelul orașului plătite și nefăcute? Da, știu de situația asta, că atunci când au preluat ștrandul și după aia a venit Marcel, domne, noi facem pe aici, să vedeți ce minuni facem. V-am arătat groapa de gunoi a stadionului, am făcut bazinul ăla de not, ok, foarte bun. Domne, dar ștrandul, ăla mare, care era ștrand olimpic, pe care l-ai în administrare, cum poți să-l lași în halul ăla de degradare? Dar și-a mințit pe toată lumea. Domne, are două lucruri, din punctul meu de vedere, foarte urâte. Unul dintre ele minte pe normă. Cred că a început să treacă în extrema patologicului cu treaba asta și doi la mână amenință și transmite prin foarte multe surse, de asta și eu am avut o reacție, că ne arată el la unii de ăștia care suntem revoluționari și care îl contestăm și care suntem nemulțumiți, de asta foarte mulți sunt cu teamă, cu frică, domne, rămâne ăsta iar primar și o să ne arate. Și eu am spus, domne, mie nu mi-e frică, eu m-am luptat în decursul existenței mele cu oameni puternici, cu oameni grei și au lupte mari, nu cu pigmei ca Romanescu. Eu îi spun așa și atunci, domne, după 9 iunie, dacă domne ferește, suntem iar blestemați să-l avem pe el primar, eu am site-ul meu pregătit. Voi face podcasturi în fiecare zi cu el și voi scrie pe site-ul meu, poate îmi fac și ziar, și arăt toate nelegiuirile, toate măgările, toate prostiile, toate șmecherile pe care le face în primărie, 4 ani de zile asta voi face. Pentru că mie nu mi-e frică. Ce să-mi facă Romanescu? Să mă dea afară? De unde să mă dea? Din orașul meu? M-ai dat alții grei, Condescu, și știi războaiele mele. Dom'le, încă o dată, fă ceva pentru orașul tău, dacă poți, dar nu poți, dă-te la o parte. El nu mai poate și dacă vrea, pentru că cei din jurul lui care îl păpușează, îl controlează și cu care el are jmecheriile, pun presiune pe el. Nu poate să plece așa dintr-o dată să-i lase, înțelegi? Adică nu suntem un oraș de proști, unde șmecherii ne râd în nas. Sau poate unii acceptă, eu nu accept treaba asta. Și o să vadă, dar eu sper ca după 9 iunie să schimbăm această administrație și să dăm o șansă orașului nostru. Să dăm, să facem ceva, să ne fie și nouă drag, să ieșim, să ne fie... Uite, hai să spun o chestiune scurtă. Dom'le, eu de câte ori plec din Târgu Jiu și stau mult timp plecat, dom'le, apucă un dor de casă,
enorm. Și nu-mi explic lucrul ăsta. Am fost odată plecat acum mulți ani de zile prin străinătate, familia, într-o excursie de asta mai lungă, de vreo 21 de zile. Dom'le, după 15 zile mi-am întrerupt excursia și am venit acasă pentru că mi-era dor de Târgu Jiu. De asta mie îmi place să locuiesc în Târgu Jiu, dar vreau să locuiesc într-un oraș curat. Vreau să trăiesc într-un oraș cu viitor. Fiica mea cea mare e în Târgu Jiu, e arhitect. Mi-aș dori să vină și fiica mea cea mică, care este medic rezident în București, la Parhon, să vină în Târgu Jiu. Dar ce viitor le oferim noi, copiilor noștri, să rămână în Târgu Jiu, să vină în Târgu Jiu? Niciun viitor. Ba, pe deasupra chestiile astea cu amenințările. Dom'le, vă dați seama? Hai să-i ținem pe toți sub control. Dom'le, gen Dragnea cu Telerumanul. Să-i ținem pe toți sub control și la nivel de sărăcie și totul să treacă pe la noi, pentru că fără noi oamenii nu pot să facă nimic și atunci le e teamă și ne caută. Asta este sistemul ăsta. De parcă Târgu Jiu ăsta ar fi feuda lui Romanescu și a camarilei lui și noi niște negri care lucrăm pe plantația lui de bumbac, fricoși. Dom'le, eu vreau să le transmit un singur lucru oamenilor. Că votul este secret. Și la vot fiecare este cu conștiința lui. Dacă noi, locuitorii Târgu Jiului, vrem să dăm o șansă și nouă, și copiilor noștri, și orașului ăsta, trebuie să mergem la vot, să votăm pe oricine altcineva. Eu nu le spun să voteze pe Iulian Popescu. Pe oricine altcineva. Dar să nu mai voteze pe Romanescu, pentru că încă 4 ani de zile cu această administrație condusă de Marcel Romanescu este un chin pentru noi și vom vedea că vor pleca mulți mai mulți tineri, mult mai mulți oameni de aici, pentru că n-au niciun viitor. Îți dai seama câte termosisteme vor pica după blocurile din centru în următorii 4 ani? La cât de bine au fost făcute? Da, și totul e așa într-un melanj de ăsta. Doar unii câștigă licitații, doar unii sunt angajați. Dom'le, și angajați unde? Că încă o dată au dublat structurile. Pentru că nu poți să te angajezi la privați. Câți privați în Târgu Jiu au forță să angajeze, să dea salarii decente? Și atunci este bătălia pentru stat. Angajatul. Cine angajează la stat? Romanescu și ai lui. Da. Și de asta există această teamă a oamenilor de a nu-și pierde serviciile, mulți din care lucrează în primărie, sau altora care își doresc un serviciu și spune, domnule, nu pot să mai fac rău că nu mă mai angajează la primărie. Pe final, am găsit pliantul din 2017 cu care Romanescu a câștigat primăria Târgu Jiu. O să-l trecem foarte rapid în revistă. Deci a promis așa, transparență, scurtarea timpilor de așteptare, ceea ce nu s-a întâmplat, știți că durează până îți dă un certificat de urbanism, de autorizații de construire, nu mai vorbim, egalitate în drepturi, adică care? Că e o gașcă. Păi unii sunt mai egali, dar domnule, suntem în ferma animalelor, da, al lui Orwell, în momentul de față în Târgu Jiu, adică ăștia sunt mai egali decât noi. Publicarea pe site-ul primăriei a tuturor proprietăților și a contractelor de închiriere pentru acestea. Am arătat aseară cu directorul Min că a ocupat ilegal un teren al hidroelectrica și cum și-a împroprietărit fiul cu semnătura lui din poziția de director la patrimoniu. Transparentizarea completă a tuturor cheltuielilor administrației publice locale. Asta e cea mai mare minciună posibilă. Ai văzut ceva pe site-ul cu vis-a-vis nu, de cheltuieli? Nici nu are rubrică cu așa ceva. Dom'le, dacă nici ședințele de Consiliul Local nu se mai fac live, se fac online, pentru a nu mai sta față în față cu consilieri locali, aia care mai au cât de cât sânge în instalație și mai spun ce nu e în regulă prin pe acolo, le ține ascunse. Deci el stă ascuns, pitulat de oamenii din Târgu Jiu, de orice posibil contestatar, pentru că el a fost toată viața lui un laș. Mai departe, iată, soluționarea urgentă a problemei câinilor fără stăpân. Trebuie neapărat să facem perioada asta subiectul ăsta. S-a găsit o asociație din Hunedoara, știți bine, plătim fiecare dintre noi să nu mai fie câini pe străzi, dar sau înmulțit. Mai departe, igienizare sub solul, nici vorbă, revizuire sistem de canalizare, nici vorbă, amenajarea celor două piețe la standarde europene. Pentru astfel de lucruri trebuia să plece de mult acasă. N-a făcut nimic în niciuna din piețe. Bamint, a cumpărat anul trecut mese pentru Piața Mare de la cuscul lui Raul Chiriac. Bun. Decongestionare trafic. A cheltuit 1 milioane de euro fără să rezolve absolut nimic, e mai complicat ca înainte. Pasaje pietonale subterane. La ce anume? Tudor. Pasaje pietonale subterane, uite. Aha. E pliantul lui Romanescu din 2017. Pasaje la Tudor, Piața Mare, Parâng.
mărirea numărului de parcări. Am dat exemplu adineauri, situația de la CEO, de lângă Hotel Aqua, primește acest mare gospodar acum 2 ani de la Cosmin Popescu un teren, minte că face parcare și nu a făcut absolut nimic. Achiziție de terenuri pentru parcări la Piața Mare, Popa Șapcă, strada Geneva, povești, reducerea tarifelor pentru parcare la 1 leu pe oră, primele 15 minute gratis, altă minciună, mijloace de transport cu număr redus de pasageri, microbuze, niciunul, minciună, transformarea orașului în pol turistic. O gogomanie. Exact. Deci orașul nu mai e prietenos. Prin care să punem în valoare operele marului sculptor. Coloana mai ruginită ca oricând. Deci orașul ăsta a ajuns dușmănos cu noi care trăim aici. Și cu calea erorilor ăsta nu, de care vorbim. În niciun caz nu e prietenos cu turiștii. Exact. Înființarea unui mall cultural pentru studenți și elevi. Nu, zero barat. Centre after school în parteneriatului privat n-a făcut niciunul. Parteneriat administrație publică locală UCB pentru dezvoltarea bazei sportive de Barcadere, zero barat. Asociație de dezvoltare cu localitățile limitrofe a făcut o ficțiune ca să îi dea servici postului deputat Văcaru, n-a adus niciun euro, măcar, finanțare europeană. Facilități pentru investitori care creează locuri de muncă. Nici picior zero, pe investitor. Zero. Păi nu se lăuda la un moment dat că vrea să transforme Târgu Jiu parcă în teren agricol. Departe, prioritizarea investițiilor în funcție de necesitățile cetățenilor. N-a stat de vorbă niciodată. Mi-amintesc că a fost o singură consultare pe la teatru legată de Apa Regio. Atât, fără nicio finalitate. Ajutoare de minimis pentru întreprinderi mici și mijlocii, nimic. Centre sociale pentru persoane de vârstă a treia, nimic. Susținerea Clubului Pandurii. Stop. Susținerea Clubului Pandurii, da? O altă minciună, Gogo. Din contră, deci, domnule, Omul ăsta încă mai e în primăria Târgu Jiu. Da. Deci nu numai că n-a susținut clubul, ne-a pus bețe în roate ori de câte ori s-a putut și dacă ar putea pe câțiva de acolo din stadion, care nu sunt țuțării lui, ne-ar împușca. Și citește tu ultima promisiune din 2017. Hai să vedem. Ultima... Adoptarea de urgență a Pugului. Contractul tocmai a fost reziliat. De urgență n-a spus anul. N-a spus anul. E de urgență de anul. În 2050, ăsta. Cred că în secolul ăsta. Secolul, da, mulțumesc, secolul regia. Ăsta. Oameni buni, ăsta este mitomanul care vă conduce de 7 ani. Depinde doar de voi să-i scurtăm prezența în primăria Târgu Jiu pe 9 iunie cu ștampila de vot. Domnule, și încă o dată, scuze-mă, vreau să transmit oamenilor să nu le mai fie frică. Domnule, dacă nouă ne e frică, vom continua încă 4 ani de zile cu Romanescu. Ne vom plânge pe la colț de stradă, la fel, că mă întâlnesc zilnic. Domnule, am fost în campanie. 8 oameni din 10 îl înjură, 8 oameni din 10 se plâng. Domnule, nu mai votați, votați altceva. Eu nu vă spun să votați Iulian Popescu, repet. Votați pe altcineva, pe cineva care poate să facă această schimbare. Pentru că dacă din toate lucrurile alea pe care le-a citit Narcis Daju, din pliantele pe care vi le-a arătat pe televizor, domnule, nici 10% n-a făcut din ele. Vă dați seama că omul ăsta minte, o să vă mai păcălească încă 4 ani de zile și o să rămânem ultimul municipiu din România. Și o să ne fie rușine, o să plecăm mulți dintre noi. Pentru că nu o să mai rezistăm în halul ăsta de oraș, așa cum se prezintă în momentul de față. Ăsta este administrația, asta este orașul Târgu Jiu în 2024, condus de Romanescu și clica lui. Clică formată din cercuri de interese economice, patrimoniale, interlope, asta este Târgu Jiu. Vă spun un singur lucru, nu vă fie frică. Mihai Pronariu, îți mulțumesc pentru timpul tău. Și eu mulțumesc. O să avem timp să ne mai vedem până pe 9 iunie, pentru că e tot ce putem face, să spunem oamenilor ceea ce nu le spune nicio altă televiziune. Practic e vorba de zona în care trăim, o zonă cu un deficit de dezvoltare imens față de județele din jur și depinde doar de noi să punem județul Gorj și orașul Târgu Jiu pe o altă traiectorie începând de anul acesta. La Târgu Jiu TV căutăm și spunem adevărul, pentru că adevărul unește oamenii buni. La revedere!